găsit la Brawl Stars. Eu am uitat să pun videoclipul. Am făcut câteva runde fără voi. Dar, ei bine. Dar ce face Drago? Drago nu s-a pus pe cal. S-a pus pe cal. S-a pus pe cal. Ce este? Își face apariția să nu prea meargă. Ce mi-a dat mai shot? Pune ăla, așa. Of. Nu merge. Ultimate! Ce? Doar vreau să fac aia. 10 pe 10. Bro, 10 pe 10. 10 pe 10. 11. Acum, da. Mai bine pun aici un crow. Adică nu-i crow, o versiune de crow. Adică, desigur că da. E o versiune de crow. Adică, cine se aștepta ca Bo să fie o versiune de crow? Franco Potaie. Ok. Oricum. Acum o să am 2 star drop. Eu știu cu cine o să mă duc. Ok. Mă duc cu Berly. Chiar dacă e slăb, e rău de tot. E cel mai slab din lume. Afară plouă la mine. O să pierdem. Da. Barley, you're smelling. Dacă el a fost cu Barley și o pus aia, da. Acum faceți. Barley, bea suc. Nu vrei să bei suc? Pun un Chicky. My name is Chicky. My name is Chicky. E cel mai urât brawler. Ce? Cum? Ok. Piu. Hiya! Am pierdut. Te spun acolo că dacă merge cineva acolo, va fi prins. Dar de ce? De ce Lily tot vine pe mine? Da, am pus un pic pe pauză cu venisora mea. Dar ce am pe shop? Aș vrea să iau ăsta. $9 virgulă 99. Ok. Îl avem pe ăsta. O să ajungem aici. O să ajungem la Legendary. Până atunci mă joc. Frank are Hypercharge. Doar că vreau să mă duc cu Ok.
Nu trebuia să mă pun iarăși la geam. Că plouă! Nu știu dacă se aude în video. Ce? Iarăși ăla de mână. Dar ce-i cum? Ems, dai tot ce poți. Am reușit. Leon, ce faci? O, nu-i Leon. Putea să fie cel fals. Deci, eu l-am omorât pe cel fals. Înțeleg logica. Eu l-am omorât pe cel fals. Asta e toată logica. Hai, am ajuns vreodată la hypercharge-ul ăla. Hai că fac mult damage. Nu. Sau ba da. Că o să ajung la hypercharge. Dar de ce nu-mi dă hypercharge? Hai, îmi dă o dată hypercharge. Îmi dă hypercharge odată. Măcar îmi dă hypercharge. Îmi dă hypercharge. Am dat mai tare sonori. O să pierd. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Ce-a fost ăla? Am pierdut dudut. Eu ce? Da. De ce nu am gândit la asta? De ce și odată? Pe bune. Pe bune, tu te pui cu unul care dă lovitura mai... Ce se întâmplă aici? A fost un hypercharge sau ce-a fost? Că n-am înțeles. Eu dormeam. Pi, pi, pi. Stai să-mi dau ultima ta. Ultimate! Ultimate! De ce toate rundele le pierd? Da, hashtag I'm so gonna win everything. Că eu n-am făcut nici măcar 1 plus 1. Eu nu știu la matematică cât face 1 plus 1. Ai înțeles? Eu nu știu. Deci știu că ăla nu-i bun. Ce? Dai! Hai! Hypercharge. Așa. Zicom, că am apăsat pe aia domnitoria. Ok.
Dar de ce tot zice ăla somebody call surgeon? Că nimeni nu l-a chemat pe surgeon. Și eu am Squad Buster Shelly, nu doar tu. Și eu dau în el. Dar nu mai zi somebody call. Nimeni nu tot în mine. Ciudat. O să câștigăm de data asta. Pentru că e Frank. E Frank. Cel mai bun din joc. Care râde ca un banana. Frank, hai de repede. Ăștia sunt aici. Frank, hai de repede. Of. Tu nu ți-ai citit temele. Câștigă. Ce? Cum fac așa de repede XP? Din cauza lui ăsta? Ce? Acum mă joc fotbal. Ok. Și da, cam acesta a fost filmulețul. Am trecut de 10 minute de mult și nu mi-am dat seama. Pa, pa. Dacă nu merge, stai că nu merge.